Bună ziua! Ia uite, aici e canamul meu, a ajuns iară pe masă de spital. Astăzi o să ne ocupăm de ambreiaj. Ok, am dat jos capacul de la curea, de la variator, ca să pot să scot afară capacul fără să dau jos treapta. Uite, aici am făcut două degajări, dar acolo am tăiat de două degajări să pot băga cheia tubulară. În rest, o mers nicio problemă. Înainte să ne apucăm aici de curățat, așa, dăm afară cureaua, că nu vrem să o agresăm cu ceva chimicale. Luăm un șurub de 8-10 cm lungime și îl înșurubăm aici. O să crăcăneze cele două farfurii și o să pot să scot afară cureaua. Ok, vom da afară șurubul ăsta central care prinde variatorul, ambreiajul. E filet normal pe dreapta și dincolo tot filet normal pe dreapta și îl vom da afară cu cheia de 19. Ăsta aici e rulamentul de unisens. Când îl învârți cu mâna și vezi că nu mere finuț, ghici, trebuie să-l dai jos. Ok, uitați, ăsta e rulamentul de unisens, totul e distrus. O să vedeți birele acolo au sărit afară. Așa, partea asta la altă a ieșit cu totul afară rulamentul, a rămas cămașa exterioară e acolo băgată, nicio problemă, o pot scoate afară. Am fost la Oradea și am luat un kit de reparație, anume pentru rulamentul unisens, de la All Balls, am dat pe vreo 170 de lei, dar acum problema am că am scos rulamentul din partea asta, dar ăsta a rămas numai carcasa exterioară, a rămas acolo și am băgat în el un extractor din ăsta de interior și acum vrem să vedem dacă pot să scot afară. Ok, rulmenții au intrat aproape cu mâna, forțat puțin cu mâna, de am putut băga. Ăsta trebuie să intre cam 1 milimetru sub cota piesei de metal rulmentului. Ăsta intră puțin mai mult pentru că în capătul ăsta avem o siguranță de sârmă care trebuie băgată la loc. Ca să pot bate rulamentul în jos încă vreo 1,5 mm, am folosit rulamentul vechi, ăsta exterior la rulamentul vechi și l-am pus aici și foarte, foarte ușor l-am bătut. Acum mai trebuie să punem la loc saboții aia sau perile, zic cum vrei, care face ca rulamentul să se blocheze dacă îl învârți în sensul care nu trebuie. Ok, găurile în care intră perile astea, una e aici, la ora 3 și una aici, ora 9. Deci, la 180 de grade una de altele. Ok, vreau să vă spun că am băgat deja peria asta acolo și am tras sârma peste ea. Acum vom pune peria asta la altă, în partea alaltă și vom trage sârma peste ea și pe urmă vom împinge rulamentul unisens peste ele și sperăm că vor intra la loc. Așa, după cum vedeți, am băgat rulamentul și sârma asta am modernizat puțin, am scos izolația după ea, sârma se decupure încă acolo. O las încă puțin, că ea acum merge încolo, vezi ce o problemă, și acum am să scos sârma afară și am să bag rulamentul la loc. Ok, așa arată sârma cu care am ținut perile înăuntru. I-am lăsat aici mustața asta mai lungă ca să o pot prinde cu patentul să o trag afară. După cum vedeți, rulamentul e la loc, așa spre spate, merge bine, click, click la fiecare tură, se aude cum cade înapoi la loc. Tac? Dar încolo n-ai să poți să-l împingi pentru că se blochează. Acum am montat ambreiajul sus și trebuie să-l strâng la 100 de Nm. Să-l pot bloca, am înfășurat pe el tinga asta, cu care legam ATV-ul în remorcă și am pus cârligul cu alea așa în treaptă. Am ajuns la 100, 2, 3, 4, i-am dat 3 ori ca în Biblie. Ia să 1, 2, 3. Ce e foarte important, ăsta e rulamentul unisens. El în partea asta se învârte foarte ușor, foarte fin și se blochează cam după un sfert de tură în partea alaltă. Depinde unde sunt saboția de frânare. Așa. După cum vezi, no problem, uite. Deci auzi când sar înapoi. Click, uite. Click, click.
în partea altă se vor bloca. Ok, totul apare să fie brici.